Și Seminarul Teologic Ortodox din municipiul Cluj-Napoca și-a deschis astăzi porțile pentru începerea noului an școlar. Elevii, alături de părinți și profesori, au participat la un tedeum și s-au rugat împreună pentru rezultate bune la învățătură. În acest an școlar, în cadrul acestei instituții, vor învăța mai mulți elevi ca anul trecut, mai exact 882. Elevii Seminarului Teologic Ortodox din Cluj-Napoca au participat în această dimineață, alături de părinți și profesori, la festivitatea de deschidere a noului an școlar. Aici a fost săvârșit un tedeum și au fost rostite alocuțiuni. Sezonul în care încep toate școlile este toamna. Un timp, aș zice, de retrospectivă, dar și de prospective, pentru că pornim de la ceea ce am dobândit până acum și avem speranța că tot ceea ce am dobândit până acum se va multiplica în procesul de învățământ care ne așteaptă de acum încoace. Asemenea, sămânței pe care o recoltăm toamna, tot toamna o punem și în pământ, în așa fel încât ea să crească și să dea rezultate tot mai multe. La acest moment de început pentru școală, m-am folosit de cuvântul Sfântului Apostol Petru, care pare să ne ofere câteva ingrediente foarte importante pentru acest proces de studiu în care ne informăm, dar mai ales ne formăm ca și persoane, ca și tineri. Și Sfântul Apostol Petru, în prima sa epistolă sobornicească, vorbea despre sârguință, vorbea apoi despre credință, vorbea despre fapta bună și despre cunoștință. Sunt patru elemente absolut necesare procesului de învățământ. Ne străduim atât cât putem, la acest lucru mai adăugăm credința în Dumnezeu în sensul încrederii că Dumnezeu este Cel care suplinește ceea ce omul nu poate să facă, mai adăugăm apoi o viață morală serioasă și în cele din urmă cunoștințele pe care profesorii ni le predau cu atâta generozitate. Pentru acest an școlar, Seminarul Teologic Ortodox din Cluj-Napoca și-a deschis porțile pentru 882 de elevi care învață la cele trei cicluri de învățământ, ciclul primar, gimnazial și liceal. Ne bucurăm și dăm slavă lui Dumnezeu pentru harul pe care l-a revărsat asupra școlii noastre și pentru dascălii fideli și profesioniști pe care îi avem în această școală. I-am întâmpinat pe copii cu spații împrospătate, unele chiar noi, pe cei de clasele pregătitoare și pe cei de clasele a 5-a și a 9-a, cu mobilier nou, dar în primul rând cu o stare de spirit foarte bună, pozitivă, potrivită pentru începutul de an școlar, cu multă dragoste. Și ne dorim ca acest an să fie un an al roadelor bune, al binecuvântării și al sporirii în înțelepciune. Seminarul Teologic Ortodox din Cluj-Napoca a început anul școlar cu un efectiv de 882 de elevi. Tot astăzi, elevi de la școlile din Cluj-Napoca, însoțiți de părinți și profesori, au participat la un tedeum oficiat de Înalt Preasfințitul Părinte Andrei, Mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului, în Catedrala Mitropolitană din municipiu. E mare misiunea dascălilor, pentru că ei plămădesc sufletul copiilor și îi pregătesc pentru viața care urmează. Din totdeauna, misiunea lor a fost apreciată de către oamenii inteligenți. Iată, de exemplu, ce spunea Sfântul Antonie cel Mare, atunci în viacul al IV-lea. Cel ce poate îmblânzi pe cei neînvățați ca să iubească învățătura și îndreptarea, făcător de om trebuie să se numească. Auziți? Dumneavoastră, dascălii, sunteți făcători de oameni. De fapt, încă din Vechiul Testament, înțeleptul Solomon era convins de lucrul acesta. Și în Cartea Pildelor, în capitolul 22, versetul 6, zice: deprinde-l pe tânăr cu purtarea pe care trebuie să o aibă, și chiar când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Prin botez am încredințat fiecare copil bisericii noastre. Primii ani ai educației creștine aparțin familiei, unde rolul cel mai important îl au bunicii, părinții și în mod special mama. Începând cu primii pași făcuți într-o unitate de învățământ, copiii se dați din nou spre pregătire cadrelor didactice pentru a le transmite cunoștințe, pentru a le dezvolta competențe, iar spre pregătire în ale credinței profesorilor de religie. Cu toții sperăm că un copil va deveni un tânăr pregătit pentru viață,
dar mai ales că va deveni un bun creștin. Începutul noului an școlar reprezintă o șansă de a face lucrurile mai bine decât anul trecut, de a fi mai bun, de a excela la toate nivele, inclusiv la învățătură și pe plan duhovnicesc. Cred că pentru fiecare elev, de la seminarul nostru, cât și din afara lui. Pentru mine, prima zi de școală înseamnă un an nou, plin de surprize, de ore noi, de activități distractive, poate, de colegi noi. La tedeumul săvârșit în Catedrala Mitropolitană au participat alături de elevi, părinți și profesori și autorități centrale.